este cappuccino? O pisică, mama unei pisici, care este, într-un fel, este o relație mamă-fiu de pisici. Și am venit aici ca să încerc să fac această relație mamă-fiu să fie o relație bună. Și până acum am văzut că mama tot are un fel de ură. Știți cum este? Ura. Are o ură, dar și o controlează într-un fel cum ar fi țipă pisicile la tine. Țipă cum ar fi, își scoate dinții la ea. Asta este de fapt un sentiment de nu sunt dezamăgit complet de tine. Acum fiul este foarte supărat și stă după o mașină. În câteva minute s-ar putea să simte sentimentul de ură și să încerce să lovească pe mamă. Și noi vom fi aici să luăm puiul și să nu mai simte sentimentul acesta. Acum haideți să mergem la el. După câteva minute o să vedeți miracol. Acum o să mergem la acel pisic frumos. O să vedeți un ecran negru pentru că... De ce nu? Trebuie să mergem acolo, fiindcă e la o mașină de distanță. Înțelegeți, oameni buni? Aici e el. Aici este el și simte o dezamăgire profundă de la mama și s-ar putea să încerce să atace, dar nu este sigur acest sentiment. El. Acum are sentimentul acela de... Când îl simțiți că mama voastră vă cere, sunteți supărat. Acel sentiment îl are și el.